Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou replay. De data aceasta suntem pe harta Mountain Pass. Și avem un pluton a băieților din TR-85. Laser, ca de obicei, cu VK-ul 7201K. Îl avem pe Danny Skill, care a jucat cu 705A. Și pe Jolgău, care a jucat cu Object 268, versiunea 4. Câteva informații despre tancul VK7201K. Este un tank heavy german, de tier 10. Este un tank de asalt. Ca și damage pe AP, are un damage de 750 la o penetrare de 246 de milimetri. Pe muniție gold are un damage de 750, dar la o penetrare de 350 de milimetri. Iar pe H, un damage de 950 cu un pen de 85 de milimetri. Câteva aspecte și despre armură. În mare așa, un hull armor de 240 de milimetri, o turelă cu... pe turelă are un 200 de milimetri. Tancul are un HP standard de 2500, în cazul de față laser are 2870, asta din modulele pe care le-a echipat. Un view range de 400 de metri, top speed-ul tancului este de 33 de km la oră, un reload standard de 19,8 secunde, viteza de țintire 2,78 de secunde. Blazer s-a poziționat foarte bine aici cu și primul shot 761 acolo la IS-3. Vânează acolo în continuare pe Udes și în momentul de față îl scoate cu 627 acolo la Udes. Foarte bine pușează băieții aici. Domină flancul. În momentul de față versiunea 4 scoate acolo T10-le. De ca un tank foarte bun, un tank, un gun foarte, foarte bun. O armură perfectă pe el pentru a juca ca și pentru a-l putea juca ca și tank de asalt. Cel mai important lucru la VK este să înveți să joci tankul în felul în care să-ți poziționezi turela și părțile vulnerabile în așa fel încât să nu-ți iei, damage. Aici laser se întoarce, a văzut flancul. De 8 a căzut acolo și se întoarce spre bază. Rămânând aici în spate versiunea 4 Panther, care în acest moment moare, Charfutur și Tiger 2. Avem acolo ceva tankuri și pe bază. Echipa încă nu stă rău. Celălalt VK se întoarce și el pe bază, în felul ăsta dând suport flancului care a căzut. Artileria să mișcă și ea de la, din zona respectivă, vine aici pe mijloc, totuși un pic periculos pentru ea, că s-ar putea să fie văzută de pe mijloc. Cam riscant acolo. După cum vedeți, băieții au și avut lag în meci.
pingul sărind foarte mult, de la câteva milisecunde la câteva sute. Te incomodează destul de mult felul ăsta când merge serverul prost, cel puțin pe partea de shot, foarte greu. Aici Lazar se decide să intre pe mijloc, îl lovește aici pe Borat, îl scoate din joc. În acest fel observă și Vezeu acolo, care continuă să traverseze podul. Flancul drept s-a repriat celălalt Vecau, urmat de Mediu și un TD acolo. Iar aici, pe mijloc, se relochează în momentul de față Cear Futuru, Vecau, susținut acolo din spate și de P75, care va veni tot în zona asta. În celălalt flanc, versiunea 4 a ținut cu Tiger 2 perfect acolo flancul. Aici un shot la căpăcel, la VZ, foarte bine plasat. Charul riscant a ieșit aici fără niciun fel de... fără niciun fel de concentrare, s-a dus pur și simplu în gura lupului. Putea să rămână doar pe faza de scout, să spoteze aici fără să arunce așa în meci. Aici un shot care nu-și atinge ținta. TNH-ul traversează și el în zona din partea dreaptă, se duce în zona de C6. Artileria focusată aici pe Lazar. În momentul de față Vezeu scos frumos acolo. Un shot acolo de la Object, 452K. Și aici un shot super fain de la VK, un 826 direct sus pe căpăcel. Artileria continuă să lovească aici, pe mijloc. Objectul nu mai are chef de luptă, s-a retras acolo după piatră. Moment în care, din celălalt flanc, versiunea 4 încearcă push-ul acolo, împreună cu Tiger 2. Aici, pe mijloc, VK-ul și E75 decis să plece și ei într-un push acolo. În momentul de față moare Object 452K acolo, foarte bine scos de versiunea 4 din celălalt flanc. Și mai rămâne momentul de față jos acolo doar Conqueror-ul și tancurile de pe bază, Maus, Type 5 Heavy și artileria. Trei kill-uri până acum pentru Lazar, un 3400 damage, două kill-uri și pentru Jolgo, pentru versiunea 4. Și aici îl prinde pe Conqueror în lateral, 4 kill-uri, 3964 damage. Și aici comunică foarte bine cu VK-ul celălalt de pe flancul drept. Momentul în care versiunea 4 moare, grile de sus din boschete l-a focusat foarte bine acolo pe versiunea 4. Scoate și Type 5 Tiger 2-ul. Un 697 aici în... moment în care, atenție, artileria artileria decide să-i dea ram VK-ului, ceva care nu i-a ieșit după cum și-a plănuit artileriei. Pur și simplu s-a sinucis, s-a aruncat în plasă aici. Foarte curajoasă artileria să arunce așa în cap. Cred că a încercat să vină înspre Lazar cu ram și în același timp să-i dea și shot, dar nu i-a ieșit niciuna nici alta. I-a ieșit doar o trântă în nas, care a costat HP-ul complet. Grile, atenție mare că a coborât în spate. Lazar în acest moment lovește din nou Type 5-ul.
Nu înțeleg de ce s-a băgat E75-ul în spatele lui Lazar, în loc să fi trecut acolo sub piatră ca să poată să ajute cu grila. În momentul de față grile e în spatele VK-ului, îl focusează, Type-ul pune presiune pe el, moment în care Lazar încearcă să ia artileria în bot ca să-și ia un pic de cover. Grile a tras grile aici, moment în care Lazar se întoarce pentru a scoate grila. Foarte important de scos grila pentru că dă destul de bine. Și da aici un damage destul de fain grilei. Dar Type-ul din spate, 1005, a prins un shot de zile mari acolo Type-ul. Moment în care Lazar scoate grila și în acest moment, deci e bot în bot cu Type 5 Heavy. Continuă să fie lag pe server și continuă să fie freezuri în joc, destul de greu de jucat. În duel 1-1 aici, Type 5 Heavy versus VK, nicio șansă pentru Type. Focusează căciulița și moment în care îl scoate, meci câștigat, 6951 pentru Lazar, 7 kill-uri. Bravo, bravo, man. Super fain jucat.